Foarte interesant. Oh, ce frumos e! Foarte frumos. Un pic cam îi stă perișorul foarte lipit, da? E foarte, foarte frumos. Hai să vi le arăt și vouă mai bine. Da? Cum vi se pare? Așa. Mai departe. Desfacem la bubu Fanta. Hai să vedem dacă e la fel de frumos. Bineînțeles că punga e portocalie. Foarte interesant, satisfăcător. Și desfacerea. Oh! Foarte frumos. E purașul pe picior. Uite cum ține sticla de, doza de Fanta. Aici are un fular și el are fular pe spate. Amândoi au fular pe spate. Foarte frumoși sunt. Ok? Și mai avem pentru voi încă o surpriză. Hai să vedem cum vi se pare acest Labubu. E vorba de ce avem noi aici. Punga asta o să fie greu de desfăcut. Îl avem pe acest